Bună, eu sunt Kitty. Iar eu sunt Cristi. Astăzi vom filma un nou episod din Minecraft. O serie de 2 episoade, mi se pare. Asta e al treilea episod. Și nu știu, Și cine ține minte câte dracu episoade am făcut? eu. Pentru că eu mă ocup cu postarea episoadelor. Și cu, Nu mai contează. și cu filmarea lor. Dar și totdeauna mă întreb ce episod a fost ăsta, cum am scris la episodul ăla. Da, niciodată nu spui bine. Niciodată nu spun bine. Bine, de acum acolo să o faci tu singur. Păi eu te întreb pe tine și tu spui și eu mă uit pe YouTube la videoclipul ăla să fac ce episod urmează și n-ai zis, tu zici episodul din videoclipul trecut care a fost. Nu, Bă, da. tu scrii asta, eu scriu. Bine, treaba ta, creșteule, că și așa nu mă interesează, deci mă interesează la culme așa. Ok, în episodul ăsta o să ne continuăm casele. Din fericire, acum s-a salvat. Ce trebuie să fac prima dată? Am uitat. Da, să mă duc după Iron, să îmi fac un shears. Ca să ne facem și pătuțul. Și apoi o să ne apucăm de poduleț. De un poduleț peste apă. Colectează clay și așa o să arate mult mai fain. Cu, știi tu, cărămida aia din clay. Aha. Ok. Kitty a mai jucat și un pic. Da. Ca să adun tâmpenile astea de materiale. Atât nu mi-ajung. Ia, Kitty, fii că Trebuie să mai fac 7 blocuri. noi imediat terminăm, eu imediat termin casa mea, dar Kitty mai are multe de făcut. Nu mai am, ce te mințești așa? Păi până ce-ți decorezi și casa și nu știu ce. Păi e multișor. Și ce, că nu durează mult, că eu știu cum să fac, că deja mi-a venit în minte cum să fac. Ok, facem o groapă în pământ, așa e mai ușor să găsim iron, nu? O să nu-ți faci tu gropile alea, că sunt enervante, că odată am picat și am murit din cauza ta. Acum sunt într-o peșteră. Așa, perfect. Ia vedea dacă văd ceva pe aici, de nu contează, am putea să mă torțe cu mine. Da, am dat de gravel, eu plec de aici. Ioi, doamne, să nici n-aud. Dar unde e chestia aia? Nici măcar nu știu cum se numește. Sper să găsesc iron cât mai repede când se Doamne, ce sparge greu de găsit. când se sparge târnăcopul de piatră și nu prea am chef. Am găsit cărbuni. Mie nu trebuie cărbuni, mie nu trebuie totul altceva. Bine că găsesc acum din ăla roșu, dar doamne fer să găsesc din ăla alb. Am găsit am găsit eu de la alb. Ce mă enervează căștile astea. Îți aduc. Ok, am băut un pic pe pauză până ce eu găsesc aia și până ce Kitty mai face și câțiva pe acolo. Deci da. Ok, oameni buni, am mers până la mama dracu să caut 3 sau 2 bucăți de iron. 2 bucăți. 2 bucăți, am găsit Trebuie. 3. Da. Și până la urmă am găsit.
Trebuie să merg o Eu grămadă. în sfârșit am găsit din ăla roșu. Acum trebuie să merg o Dar nu-i grămadă. mult. Acum trebuie să merg o grămadă în față. Uite pe radarul ăla. Floricică. Eu, Să-ți bagi joc de mine, fix când am găsit acum vine noaptea. eu acum culeg floricele galbene ca să fac culoare din ele. Să fac patul galben. Făm și, de fapt, i-am și mie. Că nu știu altă culoare. Tot galben. Da, dacă nu găsești altă culoare, nu. La, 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 la. Trebuie să floricele galbene. La la. Da, am găsit floricele de alea mai rozalii. Ia, Am luat? Da. ai găsit 3, spune că ai găsit 3, te rog. Am găsit 4. Ok. Te vezi că mai trebuie să colorăm una, apoi să facem 4. Da, știu. Acum am găsit la din ăsta roșu. Dacă o să nevoie vreodată. Da, nu cred că o să am nevoie de la... Nu e nici atât, nu se știe. Vezi că să mă duc și câțiva stranda. Oricum trebuie să ne construim și magazinele alea și tot să te ocupi cu tot felul de chestii Da, știu. din astea, Dar cine se va ocupa de mâncare? copaci. Nu știu, pentru că eu mă ocup numai cu mine. Te ocup doar cu mine, torțe și de astea, înțelegi? Și mă ocup cu tot ce de Da. natură, mâncare, de astea, înțelegi? Da, am găsit 2 lame. Deci când o să avem magazinul, cred că o să jucăm și așa singuri, fără să filmăm. Dar chiar n-ar fi, Da, nu o să facem multe chestii. dar chiar n-ar fi ceva rău să mai jucăm și off camera câteodată. Că tot să vedeți voi la noi în episod cum tot facem astea. Dar chiar magazinele cred că o să le facem pe off camera dacă terminăm episodul ăsta casele. Și când o să tăiem lemne și chestiile alea, o să facem tot off camera, pentru că e plictisitor să te uiți numai. Ce nu se că am dat prin partea bună. Ba da, uite casa mea. Ba da, ai luat-o prin partea bună. Mă îndoiesc că o să vrei un pat roșu. Da. Eu nu vreau așa ceva, Asta sunt niște trandafiri și floricele alea roz. Liliac, e liliac ăla. Nu, unde să mă pun acum? Liliacul crește în copaci. Eu l-am găsit acolo, eu am găsit acolo, plantate. Ai un crafting table aici, acasă. Da. Da, nu-l vezi. Stai E schior stai un pic să pun la prăjit. Vezi că spun 4 cărbunite și până aerul la prăjit. Hopa. Că eu am cărbuna, cât vrei tu. Deci nu uitați, noi magazinul să le facem pe off camera. După episodul ăsta, vrei? Da. Deci noi filmăm episod, Yes. deci noi filmăm episoadele acum, de exemplu, dar nu le, de exemplu, episod de Minecraft sau de Roblox nu postăm tot acum. Da, ai lemn. 8 bucăți. Dăm să fac un chest. Poftim. Cam toate porcările de pe lumea asta în inventar. Poftim. E acolo jos. Vreau să tai oițe. Zis că să tai oițe. Să tund oițe. Tu vezi bucata aia
De stă împlutind. Nimic ciudat. Ăla e nor. E nor? Nu. Mă, ăla e nor sau ce? Nu-mi dau E seama. Stai. stone. Nu, e... Aici, nu fugiți. Stai că am lag. Și... Stai, am lovit oița. Săraca de ea. Am dat o singură lună nesimțită. Și asta mi-a dat o singură lună, nu mai de 2 luni sau mai multe cum dădea pe vremuri. Înainte dădea și 3. Da, știu, nu mai dă ca pe vremuri. Pentru că suntem pe versiune nouă și de asta nu mai dă. Nu înțeleg de ce a schimbat asta. Cea mai mare prostie. Până și când omorâi tu Adică cuvânt... atunci mai bine le bați. Chiar atunci când le... Da, chiar, mai bine le bați dacă stă ca și cum îl bați. Și dacă le bați, primești și mâncare măcar. Da. Îți pot să zic mândru că nu mai știu cum arată, nu mai știu cum arată carnea de oaie. Nu mai știi, arată foarte ciudat și foarte urât, e gen o chestie așa, mai lunguiață și rotundă. Da, dar am uitat că de mult n-am mai mâncat de aia de oaie. Hai aici, proastă, vino aici să stai și iar. Când o să găsim oase, Facem câini. o să putem să mergem în pădure și că este o pădure fix de aia lângă noi. Deci să treci de fapt muntele ăsta și... Nu, uite, oaia asta cum mi-a dat 2 luni. Când aveam nevoie doar de una. Stai, mi-a dat 3 luni. Deci, sincer, eu nu știu ce să mai zic despre Minecraft-ul ăsta. Poftim, 3 luni. Poftim o lună în plus în caz dacă îți trebuie la ceva. Nu, stai, ieși. Vezi că poate sfură. Vine vaca să le mănânce. Poate sfură fac. Poftim o bucată de rezervă. Ok. Să fac aici la tine patul. Cum Mai trebuie să mă duc să iau oalea. Ok, am făcut lune galbene. Am nevoie de lemne. Eu vreau să fac luna combinată cu flori în loc de culoare. Magenta. Magenta. Sau cum, doamne, se zice, că nici măcar nu știu. Magenta. Dacă ar fi acum Andrei aici... Liliacul ăla e magenta, de culoarea magenta. Da. Ce sexy. Știi că am niște lemne. N-am niște lemne, am un singur lemn. Dar stai că am lemne am una de asta aici. Nici eu n-am lemne, eu nici măcar până acum nici măcar n-am atins un lemn. Eu, da. Bă, da, ai atins, că altfel nu puteți să strână coape. Stai, cum se făcea patul? Da, bine, 6 lemne am avut, atâta, altceva n-am avut. Gata. Am făcut un pătuț. Spuneți voi când arată fain pătuțul meu galben. Deci sunt curios dacă florile galbene la culori galbene. Sunflower, adică floarea soarelui, ce culoare dă? Deci toate florile galbene dau culoarea galbenă, toate florile roz dau culoarea roz. E greu? Numai că de o altă nuanță. Eu mi-am terminat acoperiș. De ce m-am terminat aproape tot? Acum trebuie să mai decorez și gata. Mai pun încă 2 chesturi și am terminat. Asta. În afară de... Ai un topor. Da.
Da, te rog, că nu am numai târnă cu atâta. Altceva. Stai să mergem cu un copac și îți dau. Sau nu, hai că-ți dau acum. Merge găsesc un cocopățel de tăiat. Acum va da numai bucate de piele și bucate de carne. Și înainte dădea Vreau 3 două bucăți. bucăți de carne și două bucăți de lună. Și nu, 3 bucăți, de lună, 3 bucăți de... Auzi la tine. Înainte de dea vreo 3 bucăți de piele și 2 de carne. Da. Mă așteptam să fie folosit până la maxim. Da, nu e Nu chiar știu de așa. ce. Ieri am făcut și abia ai folosit. Vezi că poate tai copacii de aici de lângă mine, că poate îmi tai casa din copac. De casa mea Uite unde sunt eu. casa mea se întinde pe 2 copaci. Păi de te-ar fix pe ăsta alb la care nu ești tu. Ok. Doamna, ce copaci handicapați ai pe aici? Deci așa mă enervează copacii ăștia. Știu. N-am simțul găurii. Bravo. Dacă mai poți veni pe la mine și să dacă îți place casa. Și cu chestul acesta care îl pun eu acum, casa va fi gata. În 3, 2, 1, casa e gata. Yay, mi-am terminat casa însă și M-am apucat să tai un copac handicapat fără să-mi dau seama. după 3 episoade însă și, fapt, după 2 episoade, asta e 3-lea, am terminat casa, yay! Yay, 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 yay. Eu după 3 episoade, că și astăzi măcar mi-am terminat casa. Da. Tu să pleacă în episodul următor să o termini. Că acum după ce oprim filmarea, facem cu magazinele. Sau dacă ei te ajut, Da. sau dacă ei te ajut, după ce oprim filmarea te ajut și apoi facem magazinele pe camera. În fine, acesta a fost episodul de azi. Dacă vă plăcut, nu uitați să lăsați un like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!